Greva de avertisment a angajaților APM Dolj s-a desfășurat între orele 10 și 12, iar pe durata celor 2 ore nu a muncit niciun angajat. Însă, sistemele automate care măsoară radioactivitatea, laboratoarele de calitate a aerului, etc., nu au fost afectate de această grevă, funcționând normal. Este o grevă de avertisment și pleacă de la inechitatea produsă de hotărârea Curții Constituționale 794, prin care se specifica o armonizare între câștigurile structurilor centrale. Noi suntem bugetari, suntem structură bugetară locală. Deci această discrepanță între câștigurile din sistemul central și cei din teritoriu. Pe de o parte. Pe de altă parte, agențiile pentru protecția mediului au ajuns la un nivel de salarizare extraordinar de mic, în comparație cu alte categorii de bugetari. Poate se reproșează că noi nu aducem bani la bugetul de stat, dimpotrivă, prin activitățile noastre de autorizare, efectuare de analize și evaluări, aducem sume importante la bugetul de stat. Deci ne considerăm îndreptățiți să fim luați în seamă și să ni se ofere un salariu rezonabil. Angajații de la mediu spun că vor dublarea salariilor. Cel mai mare salariu, hai să zicem, cu sporuri, cu tot în jur de 3.000 și ceva, și cel mai mic salariu în jur de 1.000-1.200. Și cam cât ați vrea dumneavoastră să crească salariile? Cam cu cât? Dublu. Angajații de la Agenția de Protecție a Mediului spun că se vor consulta cu colegii lor din țară pentru a vedea în ce mod vor continua acțiunile de protest.